Episod de la mine de pe canal. Astăzi suntem împreună cu o prietenă de-a mea, din nou, care a apărut în episodul la mare, sezonul 1, partea 1. Bună! Bună! Și astăzi o să facem cine face cel mai șmecher avatar dintre noi două, așa că eu o să rămân aici la magazin, ea se duce într-o locație din Brookhaven, așa că papa. Mă duc la mall. Ca să nu vii peste mine. De șmecher, da? Da. Bun. O să vedeți că cred că ești pe vlog. Dar nu să-l bagăm. Pentru că este... Bine, chiar dacă este cu mine aici. Ioi, ce chestii urâte. Nu. Ce se întâmplă dacă scrie emo? Emo? Da. Poți găsi chestiile. Gen maronii, așa. Pe emo se îmbracă negru. Băi, ai ui. Pe pauză? O să punem. Mă rog. O să mai leg aici. Mamă, cât de tare e ăsta. O să chiar pe șmecher. Eu găsi unul mai mișto decât ne cred. Da. Ok. Stai ăsta. Ok, am revenit și Ciocan ce vrea să mai ia cu coșul. Am cine. Dar... Nu cred că e cunoscut. Vrei le arăți? Da. Fără să-mi arăți ținta ta. Ce? Ok, mă bucuram și eu. Dacă cumva Mai vedem noi. da. Wow! Mi-mi pun ăsta. Nu știu ce să-mi pun. Cred că o să mă... Ok, guys, dragilor, am vorbit în privat și după cum o să știți acum, o să fac pe mai multe părți, gen aici, în partea aceasta facem chestii emo, după aceea alege ea, după aceea eu și tot așa, sau cine trebuie să aleagă. Mă rog. Ce par mișto găsi. Ce par mișto găsi. Cred că mi-l furaș pe al meu. Nu, i-am unul desfăcut. Ah, ok, desfăcut. Asta că-mi iau poștea. Nu, ăsta urât. Unde s-o la Mamă, am picioare. Ce pișoare? Bă, cum am făcut, zici că sunt tita mai... Wow! Dar putem să ne facem gen emo într-o culoare? Da, într-o culoare. Ah, ok. În orice culoare? Într-o anumită culoare. Negru, că e emo gen negru. Cum se numea negru în engleză? Black. Da, black. Dar nu poți să scrii și în română. Poți să scrii în română. Nu eu. Ca să mă înțeleagă jocul. Că în caz nu știu Roblox aparține de USA. Știu, da. Nu. Roblox, dacă vă băgați bani, nu cauzează probleme, dar în schimb Coca-Boca cauzează. Da. Facem... Emo pe la capăt. Eu sunt aproape gata. Eu nu. Eu peste tot caut emo. Nu mai. Ok, mă rog, nu știu ce face prietenița mea acolo. Nu știu ce face Sofie. Caut chestii emo. Pă, caută și nu te ține. Coliere emo roz. Roz? Da? Cine a mai băgat așa ceva? Mă, am găsit o zgară. Cred că nimeni. De câine. Da, uite! Ok, nu vreau să mă uit. Decât să așa. E o zgară de câine. Doamne. Cu lanț.
lanț. Ok, aici cred că. Ok. Eu cum gantema. La mine se tot La mine e tot la. Chiar că îmi pun... Nu chiar negru. Glumesc, e tot negru. Chiar nici tot realistice, nici că e în realitate. Nici pune pe el lanț. În loc de geantă. Așa că nu efectiv, eu caut numai cine sau o cursă de câini. Păi, știi ce găsi? Ce? O cursă de câini să pui pe... o cursă de șarpe să pui pe mână. Ok, parcă se dea drumul. Bune! Ce mă, dar... Wow! Dacă te râie, mă, de ce nu dă chestia roz? Hai că Ok, abonăm și mie o să bag acum, o să fac avatar la... eu gata! Gata! Da, gata! Babă, uite, să-mi spun școală de mers, mă. Eu cred că deja știu pe care să pui pe. Găsi să vă fac mare, ok, dacă e să mă Mmm. care te gata? Da. Ok, fără să ne vedem, ne ducem la restaurant. Acolo, lângă aeroport, știi unde? Ok, eu sunt în baie. Dacă nu mă vezi. Ok, să-mi spui unde ești. Te place la ce masă mă așez? Poți să vin? Da. Îți place? Ok. Dă continuă. Nu prea-mi place părul. La măcar e emo.